măi, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou filmuleț. Este vară, este vacanță, este cald. Cu ce ne îmbrăcăm? Păi, tricouri și pantaloni scurți, fustițe scurte, dar astăzi vreau să vă arăt ce pantaloni scurți mi-am cumpărat eu pentru vara aceasta și cum este moda. Se poartă alb, se poartă floricele, pantaloni scurți colorați, de ce nu? Am luat portocaliu, dar puteți să cumpărați și galben, roșu, alte nuanțe. Se poartă ștrasuri și rupturi, ștrasuri și negru. Ăștia sunt pantalonașii mei scurți pentru vara aceasta, dar, bineînțeles, magazinele sunt pline de mii și mii de modele, mii și mii de culori și mai scurți, mai lungi, Voi vă alegeți ce vă place vouă și nu uitați, moda o faceți voi, adică noi, adică voi. Hai că vedem noi. Deci, știu că o să fac o paradă a pantalonașilor scurți, știu că bărbații se vor bucura. Hei, și dragi bărbați, nu este de ajuns doar să vă uitați. Dați drumul în magazine și cumpărați un cadou pentru iubita voastră, soția voastră, de ce nu chiar și sora, nu? Nu uitați, cadoul ideal pentru vara aceasta este un pantalonaș scurt. Bine, cât mai scurt pentru iubita ta. Pentru voi, fetelor, voi știți deja ce vă doriți, voi știți cu ce culori vă stă bine. Sunt sigură că o să vă alegeți cele mai frumoase modele. Eu o să fac acum parada pantalonilor scurți și voi puteți să aveți o idee cam despre ce mi-am cumpărat eu și de ce nu poate vă cumpărați și voi? Deci, să înceapă parada!
de astăzi. Sper să mai am ocazia să vă mai prezint și alte chestii, să mai fac și alte parade. O să-mi dau seama dacă v-a plăcut după câte like, o să-mi dați, da? Și, bineînțeles, dacă văd like-uri, o să mai fac. Dacă nu, o să plâng într-un colț, ascunsă undeva. Hei, să ne auzim cu bine la un nou filmuleț și, ca de obicei, vă sărut cu drag! Bye! Până eu... pentru iubita voastră, soția voastră, de ce nu chiar și sora, nu? Deci, grăbiți-vă acum și aduceți cardurile. Sper să ne auzim cu bine, ca de obicei, la un nou filmuleț. Doresc foarte mult. Gata? Nu, o iau doar capăt. Băgă-mi-și piciorul. Mi-am dat o pumnă în ochi.